Continuăm ultimul calup pentru ziua de astăzi cu partea, v-am zis, la început plictisitoare, după aceea mai grea, acum interesantă. Și ne referim la tehnicile efective în osteotomia de varizare a femurului proximal, osteotomia de valgizare a femurului proximal și de extensia a femurului distal. Începem cu poate cea mai frecventă dintre cele trei, anume osteotomia de varizare a femurului proximal. Varizare și sau de rotare, pe care o utilizăm în situațiile în care avem un valgus idiopatic al femurului proximal, o luxație idiopatică, subluxație idiopatică sau dobândită a capului femural, în care avem o subluxație a capului femural ca urmare a unei afecțiuni neuromusculare, sau când avem o tulburare de rotație, anteversie sau retroversie a femurului proximal cu modificarea unghiului cervicodiafizar. Și pentru această procedură ați văzut în lucrarea despre șoldul spastic osteotomie de varizare realizată cu o lamă placă în trecut. Și în prezent aceste lame plăci sau orice alt dispozitiv de fixare, de osteosinteză, oferă diverse avantaje sau dezavantaje. Astăzi vom discuta ca și tehnică despre plăcile Pediatric Hip Plates LCP, cele blocate, pentru că sunt niște materiale de osteosinteză care se mulează pe principiile AO, adică o fixare stabilă, păstrarea vascularizației, mobilizarea rapidă și, din punct de vedere chirurgical, tehnica este bine codificată. Este o tehnică, noi spunem, simplă, rapidă, la fel sunt convins că spuneți și dumneavoastră, și din această cauză o să trecem în revistă peste pașii pe care îi presupune această tehnică, conform materialelor pe care le-ați primit pe e-mail. Ce este important este să determinăm cât de mult vrem să corectăm. Cât de mult vrem să corectăm la nivelul femurului proximal, adică cât de mult vrem să scădem unghiul cervicodiafizar. Și pentru aceasta avem la dispoziție o metodă pe care cu siguranță cu toții ați folosit-o în trecut, cea cu metoda funcțională, în care pe hârtie de calc desenăm conturul femurului, realizăm rotația, măsurăm unghiul între imaginea actuală și cea dorită și este practic unghiul pe care dorim sau la care dorim să facem varizarea. Altă metodă este cea pe care am amintit-o, în care putem foarte ușor să calculăm unghiul pe care la care dorim să varizăm femurul proximal, utilizând axul anatomic, axul mecanic și în felul acesta să avem o imagine obiectivă, perfect obiectivă a corecției pe care dorim să o facem. Ceea ce este important este ca, indiferent de metoda utilizată, metoda funcțională sau metoda anatomică sau mecanică, valoarea unghiului de corecție va fi foarte util în alegerea modului în care începem operația. Practic, de aici, de la începutul operației, adică poziționarea broșelor Kirchner, poziționarea broșelor de ghidaj pe care o facem la începutul operației, este esențială.
ea este legată de cât de mult vrem să corectăm, deci valoarea unghiului de varizare și, foarte important, unghiul plăcii. Disponibile, cel puțin de la firma Depuy Synthes, sunt plăci de varizare de 100 și 110, dacă știu eu, 110 grade. Și atunci, unghiul la care introducem broșele ghid inițiale față de care continuă toată operația, unghiul acesta este egal cu unghiul plăcii plus unghiul de varizare. De acolo încolo, utilizând instrumentarul corect, lucrurile merg relativ simplu. Ca și poziționare, poziționăm pacientul în decubit dorsal pe o masă radiotransparentă sau în decubit lateral. Eu n-am folosit niciodată decubitul lateral, nu știu cum este. Cineva din sală a făcut operația asta în decubit lateral? Nu. Deci în decubit dorsal, un abord standard lateral la nivelul femurului proximal și plasăm o broșă anterioară colului femural, care practic va fi tot o broșă, dar ea ne va marca anteversia colului femural. Deci practic este o broșă de anteversie. Broșa aceasta de anteversie merge paralel cu colul și după aceea la baza metafizei, unde se schimbă direcția și inclinația colului femural, putem să o introducem câțiva milimetri doar să stea ancorată în locul respectiv. După care venim la unghiul acela de care v-am zis, unghiul de la care începe și continuă operația. Adică pe ghidul existent în trusa cu instrumente, reglăm unghiul la care introducem broșa de ghidaj, egal unghiul acesta cu unghiul plăcii plus unghiul de corecție și acest ghid îl așezăm în așa fel încât limba aceasta să fie perfect aplicată la nivelul diafizei proximale a femurului, are niște spike-uri, niște gheruțe, să spunem, le vedeți aici, pe care dacă un pic le ciocănim, se fixează mai bine la nivelul femurului, după care există, practic, în acest bloc de ghidaj, 3 orificii. Pe cel din mijloc introducem broșa de ghidaj, care ar trebui în incidența axială să fie exact în centrul colului femural. Cea de aici este broșa noastră de anteversie. Deci asta este broșa de anteversie care practic ne dă orientarea rotației. După aceea, pe blocul acesta de ghidaj, am spus că am introdus o broșă pe orificiul din mijloc și pe celelalte 2 orificii sunt niște broșe filetate, iar aceste broșe cu filetul lor servesc după aceea și ca și burghiu și practic loc, cel puțin în plăcile de 3,5 mm, cu șuruburi de 3,5 mm, servesc ca și mod de a crea locul pentru șuruburile proximale. După ce introducem cele 2 broșe, mai avem cea din mijloc pe care am introdus-o prima dată și care ne-a dat direcția. Observați că toate aceste broșe în incidență AP și laterală sunt perfect paralele între ele. Perfect paralele între ele, perfect paralele în centrul colului femural, până la limita cartilajului de creștere, câțiva milimetri mai departe de cartilajul de creștere. În acest moment, broșa aceea de anteversie, după cum vedeți, o putem retrage, pentru că ea nu ne mai folosește în momentul de față. După care,
putem să realizăm osteotomia inter- sau subtrohanteriană. Intertrohanteriană sau subtrohanteriană sub trohanterul mic, în funcție de ceea ce ne dorim. Adică dorim să modificăm și brațul forței mușchilor sau dorim să realizăm doar corecția deformării. Cert este că dacă dorim să o facem subtrohanterian, atunci ar trebui ca inițial noi să ne gândim să introducem broșele acestea puțin mai distal. Pentru că altfel distanța de broșele acestea unde facem osteotomia ne este dată de ghidul acesta care ne spune la ce distanță de broșe să facem osteotomia. Distanța aceasta este pentru plăcile de 3,5 de 10 mm, pentru plăcile de 5 de 13 mm, dacă țin bine minte. Oricum, acest ghid ne spune exact unde facem osteotomia, nu ne batem capul la fiecare placă să ținem minte câți milimetri. După care, osteotomia transversală la nivelul stabilit de acest ghid și în timpul acesta ne putem gândi dacă facem sau nu derotare. De fapt, noi ar trebui să știm de dinainte dacă facem derotare. Dacă ne planificăm să facem derotare, înainte de a face osteotomia, este momentul în care, înainte de a face osteotomia, este momentul în care ar trebui să introducem broșele perpendiculare pe diafiza femurală, în fragmentul proximal și distal, unghiul de derotare pe care ni-l propunem. După care, după ce facem osteotomia, este momentul fixării plăcii în fragmentul proximal. Placa aceasta are niște ghiduri, niște ghidaje, niște tuburi de ghidaj care se înfiletează perfect exact în locul unde se înfiletează șuruburile blocate. Montăm cele două tuburi de ghidaj, după care alunecăm placa împreună cu aceste tuburi pe broșele noastre, cele două și cea din mijloc pe care, reținem, am introdus-o prima dată. Aplicăm placa la nivelul extremității proximale. Este posibil ca uneori, în cazul în care facem o varizare importantă, practic, partea proximală a plăcii să nu se aplice perfect pe fragmentul proximal, să existe aici un ic liber și atunci putem ca din fragmentul proximal cu oscilantul să alezăm în așa fel încât placa să se aplice perfect, după care este momentul când putem să măsurăm aplicând joja pe broșa de ghidaj până la nivelul tubului de ghidaj, măsurăm lungimea șurubului care va fi de la nivelul plăcii până la vârful broșei. După care scoatem broșa de ghidaj, scoatem tubul de ghidaj și în loc înșurubăm șurubul pe care l-am măsurat înainte și practic în felul acesta fixăm primul șurub în gaura așa numită A, în gaura B, la fel, după care putem să scoatem și broșa aceasta din gaura care se numea D. De ce nu scoatem broșa aceea de ghidaj, cea pe care am introdus-o prima dată? De ce nu o scoatem prima dată? Pentru că în momentul când noi am scoate broșa și am scoate și tubul acesta de ghidaj, ar rămâne doar o singură broșă și atunci este riscul să se rotească placa.
Însă dacă planificăm o osteotomie și de flexie și de extensie, atunci trebuie scoasă acea broșă ca să putem să facem flexia sau extensia pe care ne-am calculat-o preoperator. După care în gaura C, care, deci, practic, sunt două găuri paralele la cele două extremități proximal. O gaură este distal, tot în fragmentul proximal. Orientarea acestei găuri de blocaj este aproape perpendiculară pe placă. În locul respectiv se introduce din nou un tub din acesta de ghidaj, se introduce broșa acea filetată de care spuneam, se măsoară iarăși cu instrumentul de măsurat, după care se scoate și se inseră acest șurub, care este șurubul practic distal, șurubul în calcar, și avem în felul acesta o stabilitate realizată prin două proximale angulate și unul aproape perpendicular distal. În felul acesta am solidizat șuruburile proximale la placă și la fragmentul proximal. Practic am închis extremitatea proximală a fixatorului intern, după care urmează etapa a doua, sau ca și timp, în care practicăm reducerea osteotomiei, după ce am aliniat cele două broșe care ne marchează rotația, dacă corectăm sau nu anteversia, ele oricum ne marchează rotația, fixând cu cleștele de fixare a reducerii placa la fragmentul distal. După ce am fixat placa la fragmentul distal, este momentul când, utilizând practic aceleași instrumente, realizăm găurile în extremitatea distală, 3 găuri, măsurăm și după aceea fixăm cele 3 șuruburi în fragmentul distal. Ceea ce este interesant este că această placă ne oferă posibilitatea de medializare a fragmentului distal. Cum se face acest lucru? Medializarea fragmentului distal se face fixând la nivelul plăcii în acele filete ale șuruburilor de blocare, dispozitivul acesta de medializare, se calculează distanța pe care dorim să o medializăm suplimentar, și imediat o să vă zic de ce zic suplimentar, se fixează iarăși cu pensa de fixare a reducerii. Prima dată se fixează șurubul intermediar, cel din mijloc, după aceea cel proximal și distal, și este de remarcat aici că în cazul în care facem medializare, pentru cele 3 șuruburi distale pot fi folosite doar șuruburi blocate. Deci nu pot fi folosite șuruburi corticale simple, deși construcția plăcii, în situația în care nu dorim medializare, ne permite să folosim și șuruburi de corticală simple de compresie. Bun. Spuneți-mi, vă rog, în cazul osteotomiei de varizare a femurului proximal, care dintre cele 3 reguli ale osteotomiilor o aplicăm? 1, 2 sau 3? Unu, 2 sau 3? Ce înseamnă tipul 1? Înseamnă că tipul 1, regula 1 a osteotomiei
ACA este la același nivel, ACA și osteotomia la același nivel cu cora. Care cora nu este un unghi, este un punct. Cora este center of angulation of rotation. Rotation of angulation. ACA este un ax. Deci nu este un unghi. Bun. Este tipul 1? Nu. Dacă vedem care e cora, atunci știm ce... Și atunci, haideți să vedem atunci care e cora. Un exemplu practic. Avem coxa valga bilateral, subluxație bilaterală, pentru care ne gândim să facem o osteotomie de varizare a femurului proximal, dacă sunteți de acord. Cât să varizăm din femurul acesta proximal? Axul femurului proximal, centrul capului femural cu vârful marelui trochanter, 90 de grade unghiul pe care am zis că este medial femoral neck angle sau lateral, nu contează, 90 de grade, și este axul fragmentului proximal. Fragmentul distal, fragmentul distal, pe această radiografie nu avem extremitatea distală, din păcate, dar este din centrul genunchiului, 90 de grade, pentru că atâta este unghiul axului mecanic al femurului distal, 90 de grade, aproximativ 88, cum am zis, normal 90. Și atunci avem axul fragmentului distal, axul fragmentului proximal, care se intersectează unde? În centrul capului femural. Și atunci, practic, noi avem cora exact în centrul capului femural. Cât de mare este angulația? 60 de grade. Bun. 60 de grade. Unde facem osteotomia? Adică dacă facem osteotomia și facem și corecția în jurul unui ax care este la nivelul cora, n-ar trebui să facem nimic. Adică am avea tipul 1. Dar nu putem face osteotomia în centrul capului femural. Și lucrul acesta, apropo de ceea ce spunea domnul doctor Dinu, la fel este și la femurul distal când se face osteotomia femurului distal sau a tibiei proximale. Din păcate, cora în aceste situații este foarte aproape de suprafața articulară. Și atunci trebuie să recurgem la un artificiu. Odată ce facem osteotomia la un alt nivel, avem tipul 2 sau tipul 3. Noi, revenind un pic, punctul în care noi, în jurul căruia noi facem corecția, după cum vedeți aici, este altul decât și cora și decât locul osteotomiei. Și atunci avem de a face cu tipul 3. Dacă facem tipul 3 fără a compensa corecția, adică fără a face medializare, am obține o corecție a unghiului, dar o lateralizare a femurului distal. Ori noi nu vrem lucrul acesta, pentru că am zis că nu corectăm o deformare creând altă deformare și din cauza aceasta, din construcție, după cum vedeți, placa aceasta are practic offset-ul acesta care permite medializarea tocmai din această cauză. Și, revenind aici, facem osteotomia. După ce am corectat
90-90, axul, practic am realizat medializarea fragmentului distal, în așa fel încât să nu creăm o deformare secundară. Invers, o să vedem imediat cum este la valgizare. Unde la valgizare, și mergem acum cu cele două calupuri și pe aceea punem întrebări. Și discutăm. Pentru că la valgizare lucrurile nu sunt foarte diferite. La valgizare, desigur că indicațiile sunt altele și indicațiile le știți cu toții când avem un trohanter mare înalt, în cazul bolii Pertes, pseudartroza congenitală a colului femural, epifizioliză, diverse tipuri de osteotomii pe care le dorim să le facem, deficiență proximală de femur, coxa vara idiopatică. Bun. Și atunci, recurgem la aceeași placă disponibilă în portofoliu colegilor, prietenilor noștri de la Depui Sintez, dar este placa de valgizare și spre deosebire de placa de varizare, vedeți, hop, această placă, tocmai că nu are offsetul de medializare a fragmentului distal, ci este tot așa prin construcție un piculeț de lateralizare a fragmentului distal. Pentru că respectând aceeași regulă numărul 3 a corecție a osteotomiilor, în valgizarea femurului proximal se produce lateralizarea segmentului distal. Principiile AO sunt identice, planificarea este identică ca și metodă funcțională sau metodă grafică, ceea ce este diferit. Deci, la varizare, și astea sunt lucrurile pe care va trebui să le țineți minte. La varizare avem unghiul plăcii plus corecția, la valgizare este unghiul plăcii minus corecția. Este unghiul la care iarăși introducem prima broșă, cea care ne ghidează. La valgizare, dacă știu eu, sunt disponibile 130 și 140. Cred că de 5, așa-i? Sau cea de... Nu. Aveau de 130, care ei spuneau placă de fractură, și de 140 și 150 de valgizare. Bun. Și, deci, diferența este, la varizare avem unghiul plăcii plus corecția, la valgizare unghiul plăcii minus corecția. Și de aici încolo mergem identic. Nu este schimbat mare lucru. De data aceasta, după cum vedeți, fragmentul distal este lateralizat față de fragmentul proximal. Deci, în osteotomia de varizare facem medializarea datorită offsetului și dacă vă aduceți aminte, cu toții ați folosit cândva lamele placă. Lamele placă pentru displazia de șold. Varizare în displazia de șold, care aveau offset mai mare, erau unele de 5 mm și unele de 2 sau 3 mm cu offset mai mic. Cum? Spuneți. Că nu prea putem să o facem. Dar, în general, este suficient la realizarea crezului placă. Că nu prea avem cum să o facem. Din cauza
formei plăcii și a tehnicii. Ar pentru trebui că să împingi fragmentul proximal, adică să spui șuruburile din placa proximal, să o pui la distanță de femur, de col, de trochanterul mare, da? Să o pui la distanță și fixarea nu va fi cea mai solidă în cazul ăsta. Adică poți să, jos unde ai un os țapăn cortical și ai 3 puncte de sprijin, filetul plăcii, prima corticală, a doua corticală, ai o fixare foarte solidă. Sus e oarecum tricky să fii cu placa prea departe de... Dar oricum placa are un design care îți permite lateralizarea a câțiva milimetri. Se părea mai evidentă de cealaltă de... Da, e mult mai evidentă. Dar ca disfuncție de braț de levier, apropo de dacă nu medializezi eu am cazuri unde n-am medializat suficient la coxa spastică și unde săracii au niște trochantere mari proeminente sub piele și merg ca rățoii, n-arată bine deloc. Pe când la valgizare nu mi s-a întâmplat niciodată să am vreo nemulțumire legată de faptul că nu s-a lateralizat suficient. Pentru că am... Ia să vedem cum să mai fac eu din nou. Oricum, valgizări se fac mai puține ca valgizări, asta clar. Adică să zicem că e 1:5 raportul între valgizări și validări. Ceea ce nu se vede așa de evident, cum a zis că se vede offset-ul ăla, la placa aceasta este de 5. Dar este cumva și un spațiu aici. Da. Practic, filetul începe de mai încolo cumva. Deci nu începe chiar la marginea plăcii. Deci cumva intră șurubul, se îngroapă cumva. Deci permite o oarecare lateralizare. Ceea ce doresc să vă arăt este practic în același context al prezentării, practic e aceeași prezentare, dar n-am apucat să pun aceste două radiografii în forma pe care am prezentat-o. Este practic același lucru. Avem de-a face cu o coxa vara congenitală, la care, în urma osteotomiei de asta, stai că nu merge ăsta. Mai. Nu mai vrea. Vrei? Așa. Și la care, apropo de mijloacele de osteosinteză pe care le folosim, am folosit tipul acesta de material de osteosinteză. Cum se numește materialul ăsta? Știe cineva? Eu nu spun că mie mi-a spus înainte, da. Și pe care nici eu nu știam cum se numește. Așa parcă îl văzusem în niște cărți vechi. Spre deosebire de Alexandru și la fel ca și mulți dintre dumneavoastră, și eu lucrez într-un spital de stat și atunci materialele de osteosinteză nu sunt exact cum le-am dori întotdeauna. Placa Pediatric Hip Plate LCP, cum am spus, respectă principiile AO, din cauza aceasta este întotdeauna preferată. Dar când nu este disponibilă, ne alegem ce avem la îndemână. Și acesta este Coventry Hip Screw, așa se numește. L-am găsit în niște dulapuri mai vechi, odată cu o curățenie, la bloc operator, și care însă este foarte bună. Ce face el? Cam același lucru ca și... Nu același lucru, nu. Nu respectă principiile AO, dar ideea este că fixarea în fragmentul proximal se face pe o broșă canulată, deci din punctul ăsta de vedere este chiar precis. Dezavantajul este că unghiul este doar de 130 de grade, dar își face treaba foarte bine, după cum vedeți, osteotomia consolidată. Așa că, în ceea ce privește materialul de osteosinteză, cred că mai aveam un slide acolo la una dintre lucrări, pe care cred că am sărit peste el, dar pe care am să vi-l spun, nu mai trebuie să-l vedem. În ceea ce privește osteotomiile, nu contează unde faceți osteotomia. Nu contează foarte mult cu ce o fixați, atâta vreme cât rezultatul
corecția pe care dorim să o obținem este corespunzătoare. Dar, foarte important, ACA ar trebui să treacă prin CORA, pentru că altfel creăm o deformare secundară. Și o deformare secundară, cum spunea Alexandru și o să vă arate el radiografia, nu vrem să nu mai meargă șchiopătat, dar să aibă șoldurile proeminente. Cum la fel se întâmplă și la cot, știți, mulți dintre voi ați făcut osteotomii de valgizare a humerusului pentru cubitus varus și axul este foarte bun, dar are o proeminență osoasă. De ce? Pentru că am creat acea deformare secundară. Am făcut o translație pe care n-am compensat-o. Cum și la șold se creează o translație, dar o compensăm din placă. Întrebări? Și în ceea ce privește mijloacele de osteosinteză, da, sunt unele mai bune, mai prietenoase decât celelalte, dar atâta vreme cât se respectă principiile, cum spunea și colegul de la adulți, Florin Safta. doctorul Safta, atâta vreme cât se respectă principiile, rezultatele vor fi întotdeauna cele scontate. Am o completare apropo de materiale de osteosinteză de LCP plate. Sunt de 3 dimensiuni, de 2,7, de 3,5 și de 5. Acum, cum le alegeți? Până în 15 kg 2,7, între 15, 15 și 35 de kg de 3,5, peste 35 de kg de 5. Nu scrie nicăieri. Adică nu mai scrie chestia asta. Era scrisă pe vremuri în materialele pe care le dădea Sintezul, dar acum nu mai, din câte știu, nu mai scrie nicăieri. Materialul pe care l-ați primit pe mail cu toate osteotomiile este un material foarte vechi, cred că de acum 10-15 ani, dar este cel mai complet dintre toate. Mâine la workshop o să facem în principiu osteotomia de valgizare, pentru că avem niște femure cu 130 de grade unghi de înclinație și plăcile pe care le avem sunt de 3, 5 și 110 grade pentru varizare, deci nu o să vedeți prea multă varizare. Am adus eu, aveam două plăci de 100 de grade, poate le vom folosi și pe acelea în încercarea de a vedea și varizarea cum se face. Plăci de varizare avem de 140, nu facem fără probleme și o să facem osteotomia supracondiliană de extensie. Deci asta era o completare apropo de cum alegeți plăcile și ca unghiuri sunt de 100, 110 grade, 130, 140, 150. Iar ca număr de găuri, majoritatea au cele 3 găuri sus plus încă 3 găuri jos, iar cele de 130 de grade au 3, 5, 7 și 9 găuri distale pentru a putea fi folosite și în fracturi sau ca bridge plating în sfârșit, deci au mai multe indicații. Le găsiți în materialul respectiv, toate modelele, toate șuruburile și sunt de oțel. Astea pediatrice. De ce? Se pare că sunt mai rezistente, comportamentul tipic copilului e o justificare pentru care s-au făcut doar din oțel. Apropo de imobilizarea gipsată, la plăcile de 2,7 vă sfătuiesc să imobilizați în gips copilul. La cele de 3,5 sau 5 nu trebuie să imobilizați în gips, dacă nu cumva nu face și vreo procedură adițională, cum o să vă arăt eu în următoarea prezentare. Care este despre... Sigur, scuze. Nu văd, e bezmen și dă de mâini mai tare. Apropo de flexie entuneric, eu am dat, nu stătere. Sunt eu chiar al Flexie și de extensie, când și cum o faci? De exemplu, eu folosesc extensia sau osteotomia și de extensie. Suplimentar, de exemplu, pentru corecția deformării după epifizioliză. Deci să reorientezi capul. Da. Să reorientezi capul, să aduci în zonă de sprijin în cap. când faci un salt click, nu? Da. Practic, atunci ai singura aplicabilitate pe care eu personal am folosit. Și nu dai tranșa cu tranșa de osteotomie, ci simplu vine și se rotește. Da. Compactare, punctul contact și rămâne așa. Deci nu mai trebuie suplimentar să faci ceva. Nu, și noi, asta îmi pare rău când l-am întrebat pe doctorul Dinu despre grefon și așa mai departe la osteotomiile astea, dar noi nu folosim. L-am întrebat eu și a zis că nu mai, că e o prostie și că nu s-a demonstrat în același lucru indiferent cât ai deschide. Oh.
Da, am făcut o osteotomie, un slope augmentation de tibie pentru un recurvatum și n-am pus grefă, am pus un tomofix și văd că stă bine, dar mă simt mai sigur cu o grefă în față, sincer. Adică mie e bine să pun grefă, dacă fac osteotomie cu pană deschisă, însă nu se mai folosește, adică tehnicile sunt fără grefă la open wedge. Ok, hai să zicem de asta, de distal femoral extension, osteotomie în patellar tendon advancement. Se vede? Lăsăm lumina aprinsă, da? Adică se vede pe screen. Ok. Păi ăsta e articolul pe care vă sfătuiesc cu căldură să-l citiți. Este al lui Tom Novacek. Tom Novacek lucrează la Gillette Children's Hospital din Minnesota. Este un, cred că invers n-ai, dacă ți lumina. A lucrat acolo, șef a fost James Gage, unul dintre pionierii analizei mersului, un tip care a inventat o groază de chestii în boala spastică, ca și Freeman Miller. Și practic Tom Novacek este cel care a explicat cel mai clar cum e cu osteotomiile astea supracondiliene de extensie în persistent Crouch gait la copii cu parezie cerebrală. Articolul este foarte bine scris, foarte clar. Am folosit imaginile din acel articol pentru pozele operatorii, pentru că nu prea am dispoziția să tot fotografiez în timp ce operez și atunci n-am avut poze operatorii să vă pun din cazuistica mea, dar astea sunt foarte semnificative, iar cazurile prezentate sunt ale noastre operate pe aici. Indicațiile osteotomiei femorale distale de extensie. Contractura în flexie fixă a genunchiului având între 10 și 30 de grade. De ce între 10 și 30 de grade? Pentru că sub 10 grade nu putem vorbi în mod real de un crouch, iar peste 30 de grade vom crea această osteotomie este o osteotomie care creează o deformitate articulară. Vom crea o deformitate prea mare. Și o să vedeți pe radiografie imediat ce înseamnă lucrul ăsta. Avansarea tendonului patellar tendon advancement, se folosește atunci când avem o insuficiență a quadricepsului care se materializează pentru un extensor leg mai mare de 10 grade. Se folosește în mersul crouch sever în parezia cerebrală și în flexia rigidă a genunchiului în artrogripoză. Adevărul că, dacă stau bine să mă gândesc, prima extensie distală femorală am făcut-o cu doctorul Rătăruș la un pacient artrogripotic adult, avea, nu știu, 18-19 ani, ceva de genul ăsta. Contraindicații sunt lipsa cooperării, pentru că pacientul trebuie să respecte niște restricții postoperatorii, nu-l lasă calce imediat și recuperarea este foarte importantă după osteotomia asta în crouch. Dacă vezi că nu va putea să respecte, să coopereze postoperator, mai bine nu-l operezi. Contracturile în flexie mai mari de 30 de grade, v-am spus, dacă trebuie să corectăm mai mult de 30 de grade, vom crea o deformitate importantă articulară și atunci e bine să încercăm să ajungem sub 30 de grade folosind toxină botulinică sau stretching cast înainte de a face osteotomia distală femorală de extensie. Și la fel, dacă avem o rotație femorală, în general e vorba de rotarea coxa antetorsa mai mare de 30 de grade, este foarte complicat să corectăm distal o asemenea rotație. Și vă spun în proprie experiență că am încercat și nu este extrem de complicat din cauza formei pe care o are metafiza femorală distală. Și atunci, dacă avem și în general e foarte greu să corectăm rotația distal. Adică vă sfătuiesc să nu încercați să o corectați distal, că o să vă chinuiți groaznic. În cazul în care avem o rotație mare, mai bine facem o osteotomie distală și o osteotomie proximală femorală de derotare. Exact cum va arăta Dan pe o placă de 130 de grade. Și altă contraindicație, patela baja, adică patela jos situată. Tehnica chirurgicală o să vă prezint pentru două materiale de osteosinteză diferite și anume 90 de grade placa AO, lama placă AO de 90 de grade pentru adolescent și placa LCP pediatric de condil, pediatric condylar plate. De ce le prezint pe amândouă? Pentru că, cum a spus Dan, suntem puțini cei care avem șansa să avem ce materiale de osteosinteză ne dorim. Și atunci s-ar putea să fiți nevoiți să puneți o lamă placă, e mai ieftină decât un LCP. Și este o metodă foarte bună de osteosinteză, excelentă. Dar
Eu m-am obișnuit cu LCP, asta le folosesc, nu o să pun lamă placă. Mi-e greu să schimb ceva ce merge bine. Dar am pus lamă placă, e ok, se pune foarte bine, e o metodă bună de sinteză, așa că o să vi le prezint pe amândouă, în paralel. Pardon, așa zice. Deci, poziția și pregătirea. În decubit dorsal pe o masă radiotransparentă, este bine să căutăm un pic anteversia femorală și un eventual malalignment în plan coronal și sub anestezie generală, dar eu îmi calculez întotdeauna, îmi verific anteversia femorală, fac CT pentru torsiune, întotdeauna, nu mai stau pe gânduri, pentru că iradierea este mică, sunt câteva slice-uri la șold, genunchi și gleznă și voi ști care este malrotația. În felul ăsta mă calculez, știu foarte sigur ce am de făcut. Nu mă mai bazez pe un examen clinic care poate să fie relativ. Se folosește garou pneumatic steril dacă facem bilateral sau dacă avem un single event multilevel surgery. În cazul în care facem unilateral, va fi sub câmpuri, deci punem un garou pneumatic obișnuit. Trebuie să verificăm cu C-armul în ambele planuri că avem imagine și că nu avem vreo bucată de fier a mesei care se interpune dacă masa nu e complet radiotransparentă și preparăm în principiu întreg membrul inferior până la plica inghinală. Dacă avem garou nesteril, atunci va trebui să îl punem garou foarte sus și să venim cu câmpurile cât mai proximal ca să avem loc să ne facem incizia pentru osteotomie. Asta e poziția. Cam așa arată. Vedeți că este în flexum cu garou steril bilateral pentru intervenție bilaterală. Abordul este standard pentru femurul distal, lateral. E bine să verificăm, să ne facem incizia după ce am dat o poză, să vedem nivelul ca să nu facem aiurea. Incizia e cam așa, să zicem 10 cm, în principiu n-ar trebui să fie mai lungă, dar faceți-o cât să vă fie confortabil, să nu vă chinuiți. Se secționează fascia, se reflectă, se disecă și se rabatează vastul lateral spre anterior și practic se merge pe sept până la nivelul femurului, se deperiostează femurul distal și, bun, sunt vasele perforante laterale, nu o să ajungem chiar la geniculate, că suntem ceva mai sus, gândiți-vă că o punem deasupra fizei. Deci nu o facem ca la adulți în epifiză, adică nu ne ducem cu placa în epifiză, va fi deasupra fizei și chiar dacă s-a terminat creșterea, dacă folosim modelul ăsta de placă, osteotomia va fi un pic mai sus pentru că este gândită pentru pacienți cu fiză activă. Dar o putem folosi și la adolescentul de 17 ani care s-a terminat creșterea și la adultul tânăr, fără probleme, fix aceeași placă. Se pune o broșă ghid pentru, așa, în cazul lamei placă AO, se pune o broșă ghid pentru dalta cu care se va crea traiectul lamei, chiar proximal și paralel cu fiza, se bate dalta AO paralel și și imediat proximal de broșa ghid, cu ghidul de unghi al fizei paralel cu tibia și unghiul dintre ghidul dălții și femur este egal cu contractura, așa cum... Deci, asta este broșa ghid, se pune chiar deasupra fizei, deasupra se pune lama placă ca să vedem cam cum o să vină, se face o poză cu lama placă deasupra ca să vezi cum o să vină. Asta este dalta pentru lama placă și asta este ghidul. Ghidul se pune paralel cu axul tibiei. În felul ăsta avem exact, vom putea poziționa lama în așa fel încât în momentul în care facem osteotomia și o corectăm, tibia să se alinieze cu femurul. Da? Deci ghidul ăsta trebuie să fie paralel cu axul gambei, cu tibia. În cazul plăcii LCP Pediatric Condylar, se localizează planul frontal, să zic broșa de anteversie. Se pune broșa de anteversie la fel ca la șold, ca să vedem care este planul condililor, undeva la 1 cm deasupra cartilajului de creștere, se asamblează guiding block-ul și positioning device, dar de data asta nu facem niciun fel de calcul, pentru că ne va ajuta pentru axarea osteotomiei mânerul și lama de la guiding block. Îl vom poziționa la 90 de grade, pentru că placa este o placă condilară de 90 de grade. Se poziționează, se blochează cu șurubelnița, cum o să vedeți mâine, și se fixează în felul acesta. Lama, ghid și mânerul trebuie să fie paralele cu axul tibiei. Da?
pe guiding block se introduce prima broșă, cea în gaura D, care va fi paralelă cu fiza, și după aceea se introduc celelalte două broșe A-ul și B-ul, exact cum s-a întâmplat la placa femorală proximală. Sunt foarte, foarte asemănătoare. Trebuie să avem grijă. Da. Cine? Nicăieri nu este precizat la ce distanță de fiză. Asta, la un moment dat, spune între 1,5 și 2 cm, este foarte mult. Deci, eu o pun foarte aproape de fiză, prima broșă, broșa D. Cât de aproape pot de fiză, pentru că vreau să fac osteotomia cât mai jos. Cât mai jos pentru a crea o diformitate cât mai mică în femorul distal. Deci, eu broșa D nu scrie într-adevăr nicăieri, că am căutat și eu, am întrebat, nu precizează nimeni lucrul ăsta. Cum este sus la femur, la ce distanță, aici nu știm, dar o pun cât mai aproape de fiză. Se precizează însă nivelul osteotomiei față de broșele ghid. Astea sunt trecute în carte. Bun, trebuie să avem mare grijă ca broșa D să fie paralelă cu broșa de anteversie. Da? Mare grijă, în sensul că să nu punem rotată, să zicem că asta e broșa de anteversie și noi avem de cel mai multe ori tendința să ridicăm un pic coada ghidului și atunci ele vor fi divergente. Nu, trebuie să fie perfect paralel pentru a nu modifica rotația. Da? Rotația, dacă vrem să modificăm rotația, nu o facem așa. Trebuie să inserăm placa distal perfect la nivelul metafizei distale, după care din fragmentul proximal ne vom juca un pic cu rotația. Așa. După ce am inserat broșa D și celelalte două broșe A-ul și B-ul, scoatem broșa zis de anteversie de pe suprafața anterioară, punem broșa de derotare. Ce înseamnă broșa de derotare? Dacă vrem să rotăm, să zicem, avem o torsiune femorală internă, vrem să corectăm 20 de grade. Broșa asta de derotare o vom împinge undeva cât mai proximal în incizie, în capătul proximal al inciziei, vom trage foarte mult de ea în sus ca să nu interfere cu placa, să nu ne lovim de placă și vom folosi acele template-uri de metal care sunt întruse, sunt gradate 20, 30, 40, 50, 60 de grade și 90 de grade. Vom folosi template-ul de care avem nevoie, astfel încât să avem un unghi, să avem un unghi, să zicem, de 20 de grade între broșa aceasta și broșele inserate la nivelul metafizei femorale distale, astfel încât în momentul în care reducem osteotomia să corectăm și rotația, aducând această broșă paralel, sau de fapt pe astea aducându-le cele distale, aducându-le paralel cu broșa proximală, în plan rotațional, în plan transvers. Osteotomia se face, în primul rând, asta este osteotomie, este un wedge, da? Este un closed wedge. Nu este o osteotomie, nu este un open wedge. Da? Este un closed wedge. Deci se va scoate o pană. Osteotomia distală este prima care se face pentru AO blade plate la 10-15 mm proximal și paralel cu dalta, iar pentru ACP condylar la 15 mm proximal și paralel cu broșele A și B pentru placa de 3,5 și 20 mm pentru placa de 5. Deci, vedeți, aici sunt precizate foarte clar la ce distanță se va face osteotomia față de broșele A și B. Osteotomia proximală trebuie să fie perpendiculară, perfect perpendiculară pe diafiza femorală. Înainte să terminăm osteotomia distală, trebuie să tăiem cam jumătate din diametrul osului în proximal. De ce? Pentru că după aia, dacă am completat osteotomia distală, este mult mai greu să o nimerim pe aia proximală, pentru că nu mai vedem unghiul, chiar dacă ne trasăm cu markerul. Nu mai vedem unghiul, se mișcă fragmentele, unul îl ține, altul împinge, se alege praful. Deci, niciodată nu vă grăbiți să terminați osteotomia distală, o începeți și pe cea proximală, măcar jumătate din ea. Astfel încât să aveți deja traiectul, după aia înfigeți motorul oscilant și ați tăiat într-o secundă și restul fragmentului proximal. Câteodată e nevoie să facem ceva scurtare. De ce scurtare? Păi că nu vine altfel, încerci să poziționezi și ai un impingement acolo și ne mai gândim la un lucru. Dacă facem un pic de scurtare, ce se întâmplă? Relaxăm ischiogambieri, ceea ce e un lucru bun, ca să nu mai facem, dacă avem short hamstrings, ca să nu mai facem alungire de ischiogambier, putem face un pic de scurtare și în același timp protejăm nervul sciatic, făcând un pic de scurtare. Pentru că osteotomia de extensie supracondiliană pune în tensiune sciaticul.
Deci, dacă vrem să facem un pic de scurtare, va trebui să rezecăm o pană trapezoidală cu baza mare anterior și baza mică posterior. Și eu, în general, rezec pană trapezoidală cu baza mică, să zicem, de vreo 4-5 mm. Baza mare, în sfârșit, nu dă osteotomia, dar baza mică e cam de 4-5 mm. Pentru AO blade plate se înlocuiește dalta cu lama, se introduce lama pe traiectul făcut de daltă, sau în cazul LCP se fixează distal cu cele 3 șuruburi blocate. După care se reduce osteotomia și se plasează șuruburile distale. Uitați, cam ca aici. Deci, asta este o pană triunghiulară, nu a făcut scurtare. Vedeți? Și se închide și se pune lama placă. Da? Cam asta se întâmplă. Iar în cazul LCP-ului, completează osteotomia proximal, se scoate fragmentul și se fixează, având grijă ca broșa asta de derotare să fie perfect paralelă cu celelalte, astfel încât să corectăm și rotația. Iar dacă nu vrem să corectăm rotație deloc, zicem nu vrem să derotăm, punem totuși o broșă paralelă cu celelalte, ca să nu pierdem cumva rotația, că ne putem încurca când fixăm, nu mai știm, băi, a fost bună rotația, n-a fost. Chestia asta, să dăm o linie cu markerul sau cu motorul sau cu electro, nu ține, pentru că avem un pic de translație antero-posterioară, ne încurcăm. Cele mai cinstite sunt niște broșe pe care le vedem bine și le așezăm, se uită ajutorul dinspre picior, se uită și vede dacă sunt în planul potrivit. Se reduce, se pune un Verbrugge pe Verbrugge. Ăsta era olandez, Verbrugge ăsta. Se pune o pensă de os și după aceea se dau găurile pentru șuruburi blocate pe acest sleeve. O să vedeți mâine la workshop cum se folosesc culele. Se închide placa, se închide plaga, se pune un dren aspirativ. Întotdeauna pun măcar pentru 24 de ore un dren aspirativ. De fapt pentru 24 de ore, că am atunci îl scot. Și se închide plaga în straturi anatomice. Patellar tendon advancement. Se asociază întotdeauna osteotomiei distale femorale și o să vedeți imediat niște poze intraoperatorii, să vedeți cât de lax este tendonul rotulian după această osteotomie. În cazul unui pacient imatur vom avansa doar tendonul. În cazul unui pacient matur vom face o transpoziție a LARU, o pastilă osoasă din tuberositatea tibială anterioară. Facem o incizie centrată pe tuberositatea tibială anterioară. Vedem întotdeauna că avem ceva mai mult tendon rotulian după distal femoral extension osteotomii. Uitați că aici. Da, ia uitați-l cât de în valuri este, e lung. Facem o incizie în T, imediat distal sub tuberculul tibial. Tendonul e disecat de pe cartilajul apofizei tibiale și e de preferat, decât să tăiem cartilaj, să lăsăm un pic de tendon pe cartilaj. Trebuie să avem grijă să nu tăiem prea subțire, să aibă măcar 2 mm grosime, pentru că altfel nu mai putem să-l refacem. Și o să punem pe niște Krakow stitches, o vi le arăt imediat cum sunt, sau în cazul pacientului imatur scheletic, recoltăm tendonul cu o mică bucățică de os atașată. Și cam ăsta e tendonul, este ras de pe suprafața tuberosității tibiale. Astea suturile Krakow, da? Krakow stitches, se folosesc la tendoane, sunt foarte țapene. Asta este incizia în T a periostului, pentru că noi practic tendonul o să-l băgăm sub periost și aici este luat cu o bucățică de os la pacientul matur, care nu mai are fize. Acum, ce mă întreba doctorul Cosma mai devreme? Trebuie să facem un tension band pentru a ne securiza sutura tendonului și atunci o să punem percutan o broșă ghid în direcție transversală prin mijlocul rotulei. O să folosim un burghiu canulat de 2,7 pe broșa respectivă, să facem o gaură. Pe burghiu canelat o să băgăm un pasfil, scoatem ușor burghiul cu grijă, iar cu acel pasfil vom trece un fiber tape de 2 mm prin gaura făcută în rotulă, după care o să facem o gaură transversală în creasta tibială, undeva distal de locul unde o să suturăm tendonul și o să trecem fiber tape-ul până acea gaură. Cam în felul ăsta.
Asta e broșia transpatelară. Băgăm burghiul și facem o gaură frumoasă în rotulă. Ăsta este pasfilul pe care l-am trecut. În pasfil punem, uite, în lațul ăsta punem fiber tape-ul, pe care îl trecem prin rotulă, după care creăm subcutan, subfascial, două orificii, facem un tunel într-o parte, un tunel în partea cealaltă, tragem pasfilul, tragem fiber tape-ul, scuzați-mă, tragem fiber tape-ul și aici îl înodăm, îl trecem prin gaura distală tot cu un pasfil și facem un nod țapăn. În felul ăsta tragem rotula distal și ne vom securiza tendonul. Adăugăm o bandă de tensiune astfel încât să nu ni se smulgă tendonul cum se mai întâmplă din locul de reinserție. Tensionăm pasfilul până când polul inferior al patelei este la nivelul liniei articulare femorotibiale. Teoretic ar trebui să dăm o poză, dar practic strângem la mână și simțim cam cât vine și după aia controlăm înainte să îl tai și de fapt înainte să suturez tendonul rotulian, îi dau totuși o poză să văd să nu fie prea jos, că e neplăcut să facem patela baha, nu e cea mai bună treabă să ai o patelă foarte joasă din punct de vedere biomecanic. Strângem sutura, suturile Cracov le trecem pe superiost și le legăm, iar pentru advancementul cu bucățică de os la pacientul matur, facem o mică osteotomie de creastă tibială, de unde rezecăm o bucățică de os și acolo vom pune blocul osos și îl vom fixa cu un șurub cortical de 4,5 mm, pe care ar fi minunat să-l trecem până în corticala tibială posterioară, adică să fie un șurub bicortical, nu cum mi se întâmplă frecvent să fie monocortical și să mă mir după aia de ce nu stă bine și să fac tot felul de improvizații, cum o să vă arăt imediat. Astea sunt suturile Cracov legate la nivelul periostului. Periostul se suturează deasupra, iar aici este pastila osoasă fixată cu un șurub cortical. Și, bineînțeles, vedeți fiber tape-ul. Aici aveți grijă, fiber tape, nu fiber wire, deci banda, nu firul. Da? Că există fiber wire și fiber tape. Folosiți fiber tape la chestia asta. Și aici la fel se vede nodul din fiber tape. În general se avansează cam 2,5 cm rotula, e coborâtă cam 2,5 cm. Trebuie să verificăm că avem măcar 60 de grade de flexie, că ne permite să facem măcar 60 de grade de flexie. În general, corecția patelei alta este o supracorecție, un overcorrection. Patela este ceva mai jos decât poziția anatomică, dar trebuie să avem grijă să nu fie baha, să nu fie placată pe articulație. Da? Dacă polul este un pic mai jos, nu e o problemă, dar să nu fie foarte jos. Și scopul acestei operații Distal Femoral Extension Osteotomy plus Patellar Tendon Advancement este să se obțină extensia completă a genunchiului în timpul fazei de sprijin a mersului. Ăsta este scopul operației. În postoperator trebuie să imobilizăm genunchiul în flexie 20-30 de grade pentru 3 zile ca să protejăm nervul sciatic. În sensul că în momentul când am făcut extensia, am pus sciaticul în tensiune. Dacă punem gamba un pic în flexie 2-3 zile, protejăm nervul sciatic până când se dezumflă zona, dispare edemul postoperator și după aia putem să fixăm orteză. Eu folosesc o imobilizare în orteză din asta reglabilă, după aia o pun la 0 grade. În general trimitem acasă pacientul la 3 zile postoperator, sângerarea este minimă întotdeauna și folosim o orteză pentru 6 săptămâni. Pacientul trebuie să înceapă kinetoterapia. În prima săptămână va trebui să facă flexie-extensie între 0 și 30 de grade, după care adăugăm 10-15 grade de flexie în următoarele 5-7 zile, astfel încât la 3 săptămâni trebuie să facă flexie de 70 de grade și să înceapă să încarce, iar la 6 săptămâni să facă flexie de 90 de grade și să încarce complet și să înceapă să meargă. Cam asta este evoluția postoperatorie. De cele mai multe ori noi trebuie să ne protejăm transferul de tendon patelar, nu osteotomia, pentru că fixarea pe placa asta LCP este o fixare solidă.
Monica Ursei le dă drumul să calce cam a 3-a, 4-a zi postoperator. Îi lasă foarte repede să calce pe pacienții spațici pe care îi fixează pe LCP. Eu nu am curajul să-i las să meargă atât de repede, respect clar protocolul ăsta. Acum, complicații, incidente, accidente. Ce se poate întâmpla? Să avem recidivă dacă am făcut distal femoral extension osteotomy fără proximal patellar tendon advancement. De ce lucrul ăsta? Păi, dacă avem un quadriceps insuficient, ce se va întâmpla? Nu va înlăcăta bine genunchiul pe prima parte a midstance-ului, automat se va duce din nou în crouch. Deci eu am nevoie de un quadriceps în bună formă ca să îmi mențină corecția în postoperator, să nu îmi recidiveze crouch-ul. Și se face patellar tendon advancement singur, doar patellar tendon advancement, doar dacă avem un extensor larg, fără contractură în flexia genunchiului. Pentru că există asemenea cazuri la spastici care au extensor leg, deci nu pot să facă activ extensia completă a genunchiului, deci extensia pasivă este 0, extensia activă, să zicem, e 30 de grade. Asta înseamnă că ei nu au un knee flexion contracture, pentru că pasiv pot să le faci extensie completă, în schimb, activii nu pot întinde genunchiul, pentru că avem un tendon rotulian prea lung și atunci quadricepsul va fi ineficient. Și ce facem? Vom face patellar tendon advancement only. Deci ne vom juca doar cu tendonul rotulian. Acum, complicație, paralizia de sciatic. Doamne ferește că e nasol. Bun, acum nasol e că un spastic te prins mai greu de lucrul ăsta. Că nu știe exact ce se întâmplă, ei n-au control muscular selectiv, nu prea se plâng de lucruri și trebuie să o căutăm activ în postoperator, să vedem în mod activ că nu are pareză de sciatic. Și ca să o evităm, trebuie să rezecăm proeminența osoasă posterioară, o să vă arăt imediat pe radiografie cum arată, și trebuie să imobilizăm 20-30 de grade de flexie genunchiul în primele 3 zile postoperator. Ca să nu se smulgă tendonul rotulian, întotdeauna trebuie să folosim un tension band pe care îl putem face, se făcea cu sârmă, dar sârma aia se mai rupe, nu e cum e fiber tape. Acum se face cu fiber tape și se pare că funcționează foarte bine. Hei, ce mai trebuie să vedem? Să vedem că se poate întâmpla să crească anteversia pelvică, deci tiltul pelvic anterior, dacă avem o contractură în flexie a șoldului și o spasticitate sau o spasticitate de drept femoral care nu au fost observate în preoperator și nu au fost adresate. Cum să le rezolvăm? Păi pentru un hip flexion contracture vom face tenotomie de psoas over de pelvic brim, deci nu la nivelul micului trochanter, ci aici la marginea pelvisului, și pentru o spasticitate de drept anterior vom transfera dreptul anterior pe condilul intern. N-am făcut chestia asta niciodată, n-am făcut transfer de drept anterior niciodată. Nu s-a întâmplat să fie nevoie. Aici un exemplu de distal femoral extension osteotomy plus patellar tendon advancement. Ce vă spuneam de șuruburi scurte, aici am pus 2 șuruburi, nu o să mă duc să fac o fixare țapănă bicorticală, nu știu ce am avut în minte, și am pus unul națiunul, am pus palidea națiunul, până la urmă am făcut și un tension band pentru tubercul cu niște sârme. Dacă vă uitați, aici se vede gaura de la fiber tape, asta, și aici gaura de la fiber tape. Da? În general, osul pe care îl recoltez din situl de inserție al pastilei a tuberosității tibiale, îl pun în locul unde a fost tuberositatea tibială. Îl mut mai sus, asta e povestea de aici. Aici cred că n-am mai mutat nimic, că deja eram nervos maxim că n-am fixat bine și nu l-am mai mutat sus. Vedeți că se vindecă pe calus, cum a zis colegul nostru, doctorul Sapta. Ăsta este un tip de fixare semi-rigidă. Există micromișcări care vor genera calus. Da? Deci nu va fi o vindecare fără calus cum se întâmplă în plăcile compactate, în plăcile de compresie. Vă mulțumesc frumos pentru atenție și așteptăm întrebări. Da. Să întreb cam cât timp se consolidează osteotomia asta femorală? Vorbim de consolidare radiologică, adică un calus sănătos. Să zicem 3 luni, cam așa am observat.
cam la 3 luni. Eu îi las să calce de la 6 săptămâni, dar la 3 luni văd semne bune de calus și de cel mai multe ori e remodelat deja la 9 luni în an. Și am făcut-o mai ales la adolescenți mari. N-am făcut-o niciodată, cred, la copii sub 13-14 ani. Doar la dăștia mari. Am făcut-o și la 22 și la 23 de ani, deci în liceu. Vis-a-vis de securizarea tendonului rotulian, fiber tape, nu știu, cred că ori n-am fost atent, cum îl fixez jos pe tibie? Fac o gaură. Fac o gaură în creasta tibială. În creasta tibială, sub zona de... Și când îi fixezi tensiunea, ai genunchiul la 0 grade, 30 de grade? Când fixez tensiunea de genunchi la 0 grade. La 0 La 0,5 grade, adică am un pic Dar ceva sub urmă genunchi. îl imobilizezi la 30 de Nu, grade. nu, fac tensiune, nu nod și văd cam cât îmi vine în flexie. Trebuie să am 60 de grade de flexie. Dacă l-am strâns, la sfârșit, dacă cumva sunt berbec și am strâns prea tare, o să tai și repun fiber tape-ul. Dacă nu-mi face 60 de grade de flexie, că înseamnă că am ținut poate la baha. Deci imediat după ce ai terminat operația, l-ai imobilizat la 30 La 30 de grade, da. 30 de grade. Și nu ți-ar fi mai bine dacă l-ai securizat tot la 30 de grade? Pentru că dacă îl securizezi la 0, poate să fie mai larg și poți să-l ții tensiune. E vorba numai de fiber tape-ul care Am înțeles, care mai asigură tension band-ul. Dar eu mă gândesc la următorul lucru. Dacă îl securizez la 30, n-am făcut-o niciodată și nu m-am gândit la chestia asta. Acum am curge. Pentru că noi securizăm la 30. La 30. Și cred că e chiar mai scurt așa, nu? E un pic mai scurt? Nu-mi dau seama cum vine fiber. E mai scurt. E mai scurt. Aha, e o chestie interesantă. Asta nu m-am gândit. Eu așa am învățat să-l fac să securizez cu genunchiul la 0 grade. O să încerc o dată să-l pun la 30 să văd cum e. Noi când avem fie secțiuni de tendon, fie fracturi de rotulă, securizăm tendonul și îl punem la 30 de grade. La 30 de grade, am înțeles, da. Pentru că dacă îl țin așa, parcă mi se pare prea larg. Nu? Da, dar eu aici avansez mult tendonul rotulian în jos. Mie mi se pare, deci după ce termin, înainte să fac supra, mi se pare totul e foarte țapănă acolo. Mi se pare chiar prea rigid. Cât de repede îi dai drumul să-l mobilizezi? Păi începe în primele 3 zile stă la 30, după care începe să facă flexii până în 30 de grade în prima săptămână. Și fiber tape-ul ăla rămâne acolo. Da, eu așa cred. Nu-mi dau seama dacă se rupe sau nu. Nu se rupe. Bănuiesc că nu se rupe. Eu îmi refac și ligamentul supraspinos la scoliozele care au risc de PJK, trag un fiber tape între cele două vertebre upper most instrument și m-am obișnuit să-l folosesc, dar nu știu cum arată după. Adică n-a trebuit niciodată să intru și pentru o revizie să văd. Sunt tare curios cum o fi înăuntru. Nu, arată la fel, numai că e umed. Că e umed, am înțeles. Dar nu știu, adică noi tot mereu punem la 30 de grade. Dar nu m-am gândit, practic eu nu prea fac nici fracturi de rotulă, nici rotulă, că nu fac urgențe și atunci n-am deloc experiența asta. Am făcut strict pentru această intervenție. Și o să încerc, data viitoare sunt și eu curios cum am venit la 30. Adică uite la 30 cum ar fi, cum e... Da, o să mă uit, că sunt foarte curios. Mai ales că pot să fac un not provizoriu, pun o pensă și văd ce se întâmplă. Alte întrebări? Da, spune. Lama placă, ai avut o radiografie cu o lamă placă. Poți să pui imaginea acolo. O lamă placă, dar nu era pusă, dar nu era pusă, era în curs de a se pune. Era pusă deasupra. În curs de. Da, acum. Nu era pusă. Nu era pusă, îi dădea o poză înainte ca să vadă localizarea. Pune un pic, dacă poți să am o observare pentru colegi. Sigur. Asta, nu? Da, nu era pusă. Deci e așa numai de model. De model. Aici facem medializare sau lateralizare. În osteotomia de extensie. Ce facem aici? Lateralizare sau medializare? Ce credeți? Hai ziceți. Dați cu banul. Ok, cineva zice medializare, de ce?
Niciuna? Alt răspuns? De ce nu facem nici lateralizare, nici medializare? Pentru că osteotomie în plan sagital. În alt plan, exact. Deci nu avem treabă. Iar placa se așează foarte bine. O plate ăsta o să rămână, într-adevăr, acel spațiu. Dar nu va medializa, nu va lateraliza. Placa aceea e o placă de șoc. Da, este în 90 degree o blade plate. Dar se folosește mult la genunchi. Novacek și acum folosește placa asta, nu pune LCP. Tot placa asta o folosește, de 30 de ani. Deci nu facem lateralizare, medializare, când avem de ce? Da. Cora este în alt plan. De fapt, asta era întrebarea. E în plan sagital Cora. Și ce mai vreau să vă, tot așa să pun, ultima radiografie, apropo de o diformitate cu altă diformitate. Uite, hai să ne uităm un pic aici. Noi ce vrem să corectăm? Aici nu, următoarea. Ia să vedem. Unde cora este aici, de acord? Este în centrul genunchiului. Nu? Și facem osteotomie, este tot tipul 3, nu? Da. Tot tipul 3 este. Deci vedeți că noi respectăm în osteotomiile noastre pediatrice cel mai frecvent regula numărul 3 a osteotomiei. Pentru că noi, din păcate, sau din fericire, în multe situații cora este în apropierea cartilajului de creștere. Și atunci nu putem să facem osteotomia la nivelul cartilajului de creștere. Și de aceea folosim de multe ori tipul 2 sau 3. Making of JD se dai la producție, la producție se dai Deci asta aceasta e mare. E foarte mare, da. Ne punem un bag dos și cum manipulăm fragmentul aici e foarte mișto. Deci pentru derotarea avem roși la atenția. Nu uităm poate după carte și nu vă zice pe asta. Ai văzut că avea, nu știu cine a arătat, era o radiografie care era foarte jos rubul de calcar. Era aproape înfocat. Și eu atunci, dacă nu vine bine, nu știu cum de ca să fie pe direcția bună, să nu mi în focasa. Deci 18 mm. Pune la 5 mm. Care e continuare de placă? Păi, acum aici nu o placă. Eu am zis că pur două. Da, când pun placa întâi aici, să văd cam cum se așează, înainte să fac exact cum a arătat o poză cu placa cu ouă blade plate, eu întâi pun placa aici să văd cam cum se așează. Că dacă o pun așa nu e bine, dacă se așează. Și oricum foarte greu să ajungi până aici, ca e capsula din placa, nu poți să ajungi așa. În general, cam așa se așează. Cora e în articulația genunchiului. Unde este centrul de rotație al ambulației? În articulația genunchiului. Au flexum rigid între 10 și 30 de grade, vrem să corectăm. Vom face o osteotomie care se va supune regulii numărul 3 pentru că și axa de corecție și cora sunt în altă parte, da? Osteotomia o vom face deci la distanță de cora, o vom face deasupra fizei pentru că avem în continuare fiză, se poate face și la adulți cu aceeași placă, dar tot sus. Dacă vrem să o facem mai jos, putem folosi plăcile pe care le arătați în nu? Și anume plăcile Tomofix, dar ele în general sunt dedicate corecțiilor în plan coronal, nu corecțiilor în plan sagital. Placa 90 de grade condilare pe care ar trebui să o punem aici,
este oare? Nu, asta e 130. Asta este. Scrie pe ea DF90, distal femur 90. Placa asta se așează bine undeva aici. Cam asta e zona. Vedeți? Așa că dacă băgăm broșa de, uitați, vine foarte aproape de fiza broșa de. De-aia trebuie să o punem cât mai aproape de fiză. Vedeți unde vine? Unde se așează bine placa, aici se așează. Se așează foarte bine. Bun, dacă vrem să facem extensie, ar trebui să punem placa așa. Ca în momentul corecției să facem extensie. De acord? Drept pentru care guiding blocul nu va fi folosit ca pentru corecție în plan coronal, ci va fi pus la 90 de grade. Hai să gândim 90. Tataie, du-te la doctor să-ți schimbi. Pare 90 asta. Da, 90. Este 90, am nimerit. Și cum îl vom folosi? Păi, ne vom ghida ca poziționare. Ne vom ghida cu el astfel încât lama lui să fie paralelă cu axul tibiei, da? Dacă întoarcem un pic la față. Bă, dar toți trebuie să... Nu am mai ceva mai ăsta, mă ascultați. Vreau să pun undeva în felul ăsta ca să vedem. Dar eu cred că fac mai bine și puțin. Dacă lama e paralelă cu axul tibiei, în momentul când voi corecta, tibia va fi coliniară cu femurul, da? Lama și mânerul paralele cu axul tibiei. Corectez, va ajunge așa. De acord? La asta folosim guiding blocul, deci nu ca la corecția în plan coronal. Vom vedea și aici, vom marca și aici anteversia. Exact cum am făcut-o mai devreme. Și anume vom pune o broșă ghid undeva paralelă cu fața anterioară a femurului. Hai să o vedem. Abordul este un abord femoral distal lateral, tăiem fascialata. Suntem de fapt cam în picele tractului iliotibial. Avem grijă să nu-l face să vizăm prea tare, să mai punem și pe diagonală. Ceva în genul ăsta pentru moment. Cam așa ceva. Hai să o punem unde dau să nu mă știi, trebuie să o pun invers. Ca să nu interfere cu broșele, cum am făcut să le facem. Cam așa ceva, da? Bun. Deci, abord lateral. Voi să vă spus cu partea laterală, da, așa să nu tai în partea cealaltă, nu? Lateral. Abord lateral. Să încercăm totuși că... Căldura de aici o e mai. Nu, pe nu mai trebuie, lasă-le din ăla. Nu, pare pentru următoarul... Ok. Tăiem fascialata, luăm quadricepsul nostru extern de pe sept, îl dăm spre anterior, mergem pe sept până la nivelul femurului. De periostăm va fi foarte dificil să ajungem în partea distală, deci va fi multă muncă să venim în jos și trebuie să ne străduim să ajungem cât mai jos și folosim placa. Dacă placa stă așa și nu mi se pare că stă bine, vedeți că e depărtată, trebuie să ne ducem să fim siguri că placa se așează bine. Da? Asta e ideea. Să fim undeva cu placa pe aici așezați. De acord? Bun. Da, deci, păi nu, eu vreau să văd, trebuie să fiu cu placa cât mai jos. Și din cauza asta, când isec, mai pun placa și văd cum se așează, ca să-mi dau seama cât de mult să merg, ca să nu tot dau cu raze, că altfel înnebunești tot din cu raze. Dar asta e cu mâinile acolo, că nu-i bine. Și atunci, clinic, vedem cam cum se așează placa. Deci, disecție destul de dificilă în jos. Faceți-o și în partea de sus suficient de largă ca să aveți spațiu de manevră. După ce ați făcut disecția, vă apucați și vă puneți
guiding block ca să vă dați găurile. Prima broșă este tot broșa D, care va trebui să fie perfect paralelă cu fiza. O puneți și dați poză să fiți siguri că este perfect paralelă cu fiza și trebuie să fie în același plan cu broșa de rotație. Da? Nu așa, nu așa. Dar trebuie să vă uitați să fiți siguri că e în același plan cu broșa de rotație. Ceva în genul ăsta ar trebui să fie. Da? Dacă puneți prea în spate, s-ar putea ca șurubul B să fugă posterior și în momentul în care faceți corecția veți avea o treaptă mare anterior. Dacă puneți prea în față, veți avea o treaptă mare posterior care va putea să facă un mic impingement până cu știetic. Da? Deci trebuie să aveți grijă și să vă imaginați în momentul în care așezați guiding block-ul, să vă imaginați un pic corecția și să vă uitați să fiți siguri că broșele A și B vor prinde metafiza și nu se duc în altă parte. Bun. Acum, hai să trecem la treabă. Aveți tehnica pe laptopuri. Hai să ne apucăm să o vedem. Da? Se ducă prin două la genul și nu și primul moment se pare că hipotenuză solearului ia progen. Că de asta am insistat atât, am pentru că se fac în continuare un jet de la spațiu, care după părerea mea, deci după părerea mea sunt greșeală de practică. Pentru că toți sunt nu doar aici, se fac, eu am văzut la Monica, ani de zile m-am făcut chestia asta, în Franța, la greu, în Spania, deci are alugiri că le face analize vers înainte și după, adică toți fac analize și caută afară. Dar nu imediat, părinții foarte satisfăcuți. După alugire, nu mai scrie nimic și nimeni nu-și recunoaște greșeala o față de conflict. Asta e o problemă, foarte multe, foarte multe alugiri. Pentru o patologie care să vă dau un exemplu, știți unde? Cred că la picior e cel mai simplu de înțeles când faceți operația Mosca. Adică alungiți calcaneul. Pentru că e calcaneul scurt, la piciorul valului la spastic. Ai un calcaneu scurt, cred că ăsta e un exemplu bun. Sper să nu vă vorbeți prostii, că nu m-am gândit niciodată la chestia asta. Deci, în momentul când faci o osteotomie de alungire a calcaneului, pana pe care o să o bagi în calcaneu nu va fi triunghiulară, va fi trapezoidală. De ce? Pentru că acra și cora sunt în capul talusului și tu trebuie să creezi rotație în centrul capului talar, nu în marginea internă a calcaneului. Îmi dați ceva să desenez? Conceptul de bloc calcaneopedios înseamnă tot ce este sub talus, iar centrul de rotație al articulației subtalare este ăsta. Da? Deci cora este ăsta, acra trece pe aici. Și atunci facem osteotomia. Dacă am trebuia să fac totuși calcanul să fie ceva mai aproape, ceva de genul ăsta. Facem osteotomia undeva aici, dar dacă ar fi să băgăm un grefon triunghiular, punctul de rotație ar fi aici. N-ar fi în cora, deci ar fi un grad în regula numărul 3. Dar noi vrem ca punctul de rotație să fie în cora și atunci vom băga un grefon trapezoidal. De acord? Și automat ne va transla punctul de rotație, deci acra va fi în cora. Asta este un exemplu de osteotomie, de regulă numărul 2, de osteotomie. Da? În sensul că osteotomia n-am făcut-o în cora, dar punctul de rotație a fost undeva în cora. Cred că e numărul 2, sper că nu zic prostii, când facem un single event multilevel surgery, când tăiem mai multe tendoane astfel încât să încercăm să echilibrăm șolul. Deci când facem prevenția luxației neurologice de șol. Când facem o osteotomie, aici nu mai ne cățărăm și overul pelvic. În general, îl tăiem, băgăm un deget, îl palpăm, încercăm să-l tăiem mult mai, încercăm să-l identificăm, punem și un electropoel să nu fie cumva femoral, deși nu e ăla, e un pic mai departe, și încercăm să-l tăiem mai sus de trohanterul mic. Și să fiți foarte atenți, pe vremuri eu învățasem să-l tai cu data, zăujesc cu trohanter cu data, băgăm o dată pe aici, zdranc și gata era. Fac posifide rectopice spastice, foarte mari. Se pare că nu-i deranjează. Eu am pacienți cu posifide rectopice, nu-i doare pe nicăieri, dar când le vedeți pe radiografie vă îngroziți. Din cauza asta, dacă vreți să tăiați tendonul, încercați să nu faceți o harcectomie în zona asta, să-l disecați cu ceva, grijă cu capul va face o mare posifidă rectopică exact pe tendonul ilioxoasului. Bun, deci o să o facem intertrohanterian, osteotomia de vagizare, vom folosi o placă LCP Pediatric Hip Plate de 140 de grade. Este o placă de oțel extrem de solidă, este o placă de 3,5
care se pune pe greutate de la 15 la 35 de kg. Văd cum se repune și în funcție de nivelul la care vine capul față de rotie, văd cât fac scurtarea și eventual fac o ușoară de rotare, știu, de 15-20 de grade cel mult. Varizarea nu mai fac la luxația gentală de șold. Deci pe cele de 2 7 se folosesc foarte rar. LCP de Keyplate. Deci, osteotomie pe placă de 140. O să vă explic acum sculele de aici și cum după ați vadă fiecare a făcut bun. Acum, ăsta este guiding block. Și ăsta este instrumentul, cum îi spune? Îi spunea unul, nu mai știu. Da, asta e ghidul și ăsta este blocul. Se montează așa, da? Bun. Va trebui inițial să reglăm. Cum îl reglăm? Facem o osteotomie de valgizare pe o placă de 140 de grade. Acest femur are 130 de grade unghiul de inclinație. Unghiul de inclinație este unghiul cervico-diafizar în plan coronal. Unghiul de declinație este unghiul pe care îl face planul colului femoral cu planul condililor, deci unghiul de torsiune sau de declinație. Da? Anatomic, unghi de inclinație, unghi de declinație, așa se numește. Deci avem un unghi de inclinație de 130 de grade și am vrea să facem o valgizare, să ducem la 150 de grade. Nu se întâmplă în viața reală așa ceva, să duci într-un 150 de grade, dar e o joacă și încercăm să o facem în felul ăsta. Unghiul plecii minus unghiul de corecție. Asta înseamnă că vom regla ghidul la 120 de grade. Vedeți aici unghiul și încercați să-l potriviți și voi la 120 de grade, nu că acum apare și vă jucați după aia, da? Adică nu le blocați, încă vreau să le blocheze fiecare dintre voi, să vadă cum funcționează. Încercați ușurel, frumos, cu această șurubeniță să îl blocați. După ce l-ați blocat, puteți introduce guiding block-ul aici. Are aceste două țăpușe, spikes, da, care se pot învinge foarte bine în femur. Vedeți că eu am făcut greșeala când încercam să-l potrivesc acum, că îl pusesem afară și nu prindeam de ce nu merge. Trebuie să fie la nivelul ăsta când îl așezați. Îl așezați bine și după aia scoateți, nu, stai puțin, le explic cum se folosesc sculele. După care l-am pus aici și putem să-i dăm două ciocane. Trebuie să fie foarte bine aplicat. Câteodată, dar eu nu mai fac chestia asta, la început făceam așa, îmi puneam clește cu el. Mama iară să știa cu tricturile, m-au nebunit. Puneam un clește pe el, ceva de genul ăsta, ca să nu-l țină. Așa făceam la început, dar să nu strângeți prea tare clește, să nu le pun. Aveți grijă cu fragile astea, să încercăm să nu le trăpăm dacă se poate. Da? Și o să propun ca în momentul când ne aplicăm să tragem totuși femurul mai jos, să fie mai aproape de ceva de genul ăsta, da? Să avem... Să lucrați cu motorul, că am probat ieri. Cum? De ce? Bat aici? Da, probat ok. Bine. Deci cam așa atunci. Acum pot, da? Deci este broșa care se va pune aici, da? Cea subțire. Ea va fi prima care ne va ghida după aia toată osteotomia. Să facem pe bucățelă, să avem și laptopul, ne uităm pe tehnică și o facem pas cu pas, standard ca în carte. Te rog. Cum ce repere? Adică spike-urile la undele, Da, la ce distanță? La ce distanță? Băi, fii atent. Cartilajul trochanterului mare, eu îmi dau un reper radiologic întotdeauna. Eu cam frică, niciodată nu blochez ghidul. Dar am făcut multe. Voi trebuie să o faceți așa, cum zicea la carte. Întotdeauna încerc să fiu cât mai sus cu broșa, cu prima broșă ghid, da? Încerc să fiu cât mai sus și îmi dau poză. Și mă uit cam unde sunt, mă mișc un pic. Întotdeauna îmi dau poze multe aici, să fiu sigur că sunt așezat corect. Și în general, între 1 cm față de cartilajul, nu? De cartilajul trochanterului mare. Cred că au citit tehnica, pentru că nu mai citit-o de mult. Trebuie să o citesc și eu. La 1 cm de trochanterul mare. Acum, există posibilitatea de a face această osteotomie la unghiul plăcii. Când vrei ca unghiul final să fie unghiul plăcii, adică vreau să fac, să zicem, o cuxavarat de 90 de grade și vreau să duc în 140. Atunci ce voi face? Prima broșă o să pun eu foarte freehand, perfect paralelă cu colul. În plan coronal și exact în mijlocul colului, undeva, cam aici, ar fi mijlocul colului, și dau poză, fac frog leg în plan, ce plan este?
planul transversal, da, e proiecție de plan transversal, corect. Da. O pun în focle și ăla este fals profil de fapt. Așa. Deci, pe mijlocul colului, pe frogle și cât mai aproape de marginea superioară a colului pe ape. Da? Asta dacă vrem să ne ducem la unghiul plăcii. Dar dacă vrem să avem un unghi diferit de unghiul plăcii, va trebui să folosim guiding block-ul și să facem calculul așa cum ne-a arătat el doctorul Cosma pentru valgizare unghiul plăcii minus corecția, pentru valgizare unghiul plăcii plus corecție. Da? Ok. Bun. Asta le-am zis. Ce scule mai avem aici? Păi mai avem acești clești pe care îi vom folosi ca să fixăm placa, să reducem osteotomia. Asta poate fi folosit ca să manipulăm fragmentul proximal, dar eu folosesc niște baci. Pentru că sunt foarte bine, am niște baci stapeni, sunt întrusat de la sintez, îi pun aici și pot să manipulez cum vreau fragmentul proximal. Da? Ăsta, nu știu, mi se pare că se așează foarte bine pentru ce am eu de făcut. Că de multe ori ai nevoie să tragi de fragmentul proximal în toate direcțiile ca să poți să ți-l așezi bine cineva, ajutorul te ajută cu trage de picior, ține membrul inferior și manipulează și tu încerci să pui fragmentul proximal într-o poziție cât mai corectă. Da, vedeți? Aici n-ai rânghia. Știți să montați asta? Ați lucrat vreodată cu... Deci broșa este undeva asta se ține aici, da? Și tu regrezi, ca să poți să strângi bine în mână, tu reglezi aici undeva 2, cum e broșa, 2 și 2, partea. Cred că în 2-3 e ok. Și îți prinde și 2. Vedeți cum o țin? Păi nu, trage ghidul afară. Păi da, o scoți, e un artificiu că mai rânghe. Nu trebuie să ajungi chiar în bazin. Nu. Care trage, nu e o campanie, care trage mai am. Stai, ești la profil stâng, mai bag. Stai să vedem așa, cam. Niciodată nu o să fie perfect paralel. Mai maxim. Prinde. Mai rapid, mai fac. Hai să ne mai trebuie să mă Nu sai atâta los. Să nu ți se întâmple niciodată, știi? Dacă ți-a rămas... Hai să
Următorul e foarte greu. Hai, du-te. Acum dai drumul la mai trage, cred că trebuie să ți reglezi la 2.8 ăla sau mai mare un pic. Bun, e bine. Și du-te din aproape în aproape, nu te grăbi. O fac așa, ceva tare, ca să spun ca la coadă. Ceva tare, ca să se relativă ca la capacitate, da? Ca să schimbi și am bine o fac și deci mi-am făcut undeva pe la 20, mă mai uit odată și atunci am gândit că ok, trebuie să dau pe marginea de jos adânci, da? Bun, hai, puneți-vă ăsta, puneți-vă la power, întotdeauna. La placa, la valizare se poate, la valizare nu se poate. Nu, voiam doar să pară ceva, uitați-vă foarte bine că ați tăiat tot, uitați-vă un pic la mine. Ce voiam să vă explic, era de-aia nu se notaie, de tot mi-am să aminte că am uitat să vă zic ceva. Placa la valizare se poate fixa înainte de a face totul. În schimb, la valizare nu se poate, să vedeți imediat de ce. Acum, dați-mi un pic fragmentul vostru dacă se poate să gândă, da? Că plasare, care e diferența? Diferența este de plasarea broșelor. De-aia, autonomia noastră mai sus, broșelelor au fost plasate mai sus. Asta e diferența. De-aia la este intergrup, la nu este subgrup. De-aia contează enorm să plasați prima broșelă. Noi n-am în cardiologie, da? Din cauza asta ai fost. Deci diferența e foarte mare. Se vede, da? Voi ați plasat broșele mai sus. În poziția ideală. Asta, cum a spus voi, e poziția ideală. Da? Sau idealul, e idealul meu de frumusețe, ca să zic așa. Ideea este așa, va trebui să punem, să dăm niște găuri, nu putem cu ăsta până, pentru care. Asta e așa, care e anterior, cum e baira, deci ăsta e jos pe ei. Să-l punem corect, da? Sus în jos, și acum, îi puneți așa. Da? Vedeți să fiți cu trohantul un pic în jos, e jos, ok, bine. Bun, acum, după tehnică, stimați cetățeni, nu vă grăbiți. Vrei să uităm un pic de așa? Am fixat alea. Vrei să desfăcut? Păi cum dăm eu? Întotdeauna să țineți minte ora cu ora. Copilați, sunteți un pic atenți. Să țineți întotdeauna minte ore când va putea să dați găuri. Să nu scoateți roșii. Să nu aveți tot timpul două roșii. Ca să nu se miște blanca. Asta nu scoateți la găuri. Dar sunt celelalte roșii. Dar va face asta de mea. Jos. Pune motorul jos cât mai rămâne. Acum îi folosim șurubelnița. Dă și mie un șurub de, să zicem, de 60 în rar. Nu de 70, de 60. Acum, cu șurubelnița, desfără asta să mă rămâne. Păi nu, vreau să-și pune și șurub. Îl faci după ce la dai că avem de pus șurub, avem de... Ne jucăm. Nu, că mai sunt aici două domnișoare care trebuie și ele să facă, dar asta știți că mai avem un vis. Ne jucăm cu el. Ai grijă, să-l prinzi bine să nu-și te muiești. Vio, dă-mi și mie alt șurub, că ăsta e pe linie. Șurubelța apare bune, vezi ce ne vei cu șurubul ăla. Ăsta e bun. Da, ăsta e bun. Deci asta au fost violate mult. Și acum dacă îl bagi cu șurel, încearcă să ții direct. Există o șurubelță care ți-l prinde mai șmecheră cu o fustă, da? Un sleeve. Hai.
băgați cu power drive-ul, da? Și dacă cumva ați, că dacă nu ați în toc nimic și ați ajuns până în capăt, ați ștemui, se împărte atât de tare încât vă ștemuiește floarea și decât ăsta are limitarea de toxine. Asta nu avem. Să așezi bine, să te așezi foarte bine pe floare, să nu flambeze, da? Și să facă mai hai. Ia-ți degetele. Îi țin eu, prefer să-i țin eu. Dacă se le dă spalele mele, hai. Du-te până în capăt. Du-te. Asta. Vezi? Și acum scoți. A fost tot limită. Ți l-a strâns exact cât trebuie. Toți cum putea să fie. Au scoate ca să ne chimim, că deja am două chimii. Păi o scoatem și noi. Puteți să scoateți ca să vă chimiți. Te chimii și am dat, am văzut. E greu să pui strigul acolo. Să nu te strigul aici. Vezi, iată, trebuie să găsești exact direcția. Nu. De ce? Dacă făceam osteotomia mai sus, exista riscul să nu prindem fragmente. Dacă era aici, din cauza asta, acei 18 minute, ai înțeles de ce? Din cauza plăcii. Din cauza plăcii, pentru că așa mai mare de 5 este de la 2 km. Ok. Puneți, vedem de la lateralizare. Eu arătam foarte la copilul, nu era prea significant. Puneți lipul pe toate gesturile. Deci urmează să stea bine. Deci, avem să dăm prima gaură. Hai, luați mobil. Cine trebuie să dea gaură? Domnișoara, noi am lucrat amândouă. Hai, domnișoara. Ușurel, stai așa, lasă-mă să țin. Stai, uite, stai. Numerați cu gaură, chiar dacă punem un șur, deci o să intri în șapă, să pui șurul profesor aici, cât să-ți țină. Fixatorul de apă, hai du-te, de gaură. Până dai în metal. E metal, mă. Ok, perfect. Ia joja și măsoară cam cât aici. Vezi că nu se poate aici. Un 30. Și o să țin și un provizor. Până se închilețează, da. Deci în momentul când pui placa sus, lateralizează mult. Dezavantaj, prea mult. În momentul când o pui mai jos, e sub o anterior, dar lateralizează mai puțin. Da, mă, dar să vadă toate lucrurile astea, să învețe cum să se joace în funcție de ce își doresc de la osteotomie, să învețe cum să joace. Avantajul cu osteotomia de palizare te ajută la construire. Ok? A ieșit bun, înseamnă că n-ai măsurat bine. Scoate până mai scurt, că vreau să fie blocat în placă. De 20. 24. Uite, avem ce face. Ok, stai, pune și tu power drive, să faci tu power drive. Vezi că ți-am pus pe să le blochezi. Să te așezi cu grijă pe floare. Ok, și acum dai. Dă-i, să simți cum închide. Dă-i, asta e. Da, și acum scoți. Asta era, vreau să simți tot. E tot nimic. Ok. Acum, alți slip, ca să dai sus. Invers. Îl desfaci. Să nu strângi tare, trebuie să-ți intre ușor, să fii sigură că ți-a intrat. Da, e bine. Aici trebuia să le băgăm pe cele blocate. E blocat. Go for it.
Te uiți tu un pic, Vio, cum... Așa, nu. O să-ți iasă, da. Deci dacă faci acolo, ți este o flotomia iar sub trocanteriană. nu contează, trebuie să vadă unde își pune broșele. Deci eu trebuie să-mi pun asta întâi pe os. Da? Da? O să-ți iasă sub trocanterian. Iese sub trocanterian. Roșa vine pe aici. Ia uite. Bun, vine cam pe aici. Hai să reducem un pic. Să facem la 100 de grade, la unghiul plăcit, la 90. Pentru că ne ducem mult prea jos altfel. Mai scade 10. Ia să vedem. Deci, asta e Puneți și fixa. broșa ca să vezi cam unde... Da, e bine aia fost. Pune una subțire. Da. Trebuie să aplici, fii atent. Spate, trage un pic ăsta mai în spate. Ca să poți să-ți aplici. Și acum cam așa ceva. Știu că tu după aia le faci, Și nu? ca să vezi, fii atent. Vezi că ești cam sus, du-te mai jos, vezi unde ești. Ok. Acum încearcă să fii pe mijlocul diafizei. Îi dă cineva motorul, vă rog frumos, cu ăla de broșe pus ca să ținem noi aici. Eu o să-ți țin. Cam așa ar trebui. Bun. Eu îți țin și tu te ridici ca să ții poziția. Dar eu îți țin. Eu îți țin. Nu sunt sigură că sunt chiar mai... Parcă aș mai... Uită-te și în funcție de diafiză. Retrage un pic asta. Retrage. Cam pe aceea trebuie să fii, da? Ceva în genul. Nu, ești bine. Ia-ți motorul și trebuie să te uiți la alte versii, da? Hai, doar asta vreau să văd, o las să facă, cât se strânge. Bă, dar nu e strâns. Mai mult nu merge? Pe o nu o strângi, tu o desfaci acum. O desfaci. Și blocat asta? Nu-i fac nimic. Da, Acum. hai, Georgina. Cel de jos, doar cel de jos. Uită-te un pic să fii în planul ăla, trebuie să te mai retragi un pic pe broșe. Să mă retrag. Desfă motorul, lasă liber. Să dau drumul la Lasă mânerul ăsta. trăgaciul. Erai ai apucat broșa prea de aproape. Băteai în guiding block cu ea. Hai, acum te duci. Coada mai jos, față de asta. Mai jos coada. Mai jos, acum ești bine. Hai, bagă. Ești bine, bagă. Bagă. Stop. Ok? Retrage motorul. Hai, să facem pe tot. Retragi. Trebuia să mă dau de coadă mai jos. Nu, de coadă este bine, în afară faptului să nu... N-am pus să mă uit. Da, ai dreptate, nu e. N-am pus-o bine. Ok. Dacă ele converg așa... Păi da, trebuie să dai de coadă mai jos, exact. Retrage. Amândouă trebuie să apeși. Ok, acum ești, uită-te aici, ai schira. Acum, dă-te de coadă mai jos. Mai bine de acolo. Ok, bine, hai să facem de tot. Cred că e în ordine, nu trebuie băgată până în capăt. Să vedem cât asta este. Una de aceeași dimensiune. Să vedem cât am băgat-o. Entry point-ul este bun. E aproape de diafiză, cred că e în ordine. Dacă pe prostă. Se tot... Mai ales mă titan, dacă le strângi pe care